de vedete au fost invitate la un eveniment inedit, aniversarea a 140 de ani de existență a unei beri cosmopolite. Printre ei Adela și Radu Vulcan, care s-au așezat direct la pupitrul DJ-ului. Auzi, zi și mie, cum stați voi cu capul așa? Așa? Nu te-ai gândit niciodată să te apuci de muzică? N-ai avea voce? Am mai cântat, m-am mai prostit așa, nu, n-am voce. Fii atent, fac și cu apăs, în timp ce fac așa, apăs cu degetul ăsta, fii atent, uite. Uite de aici. Ha? Ha? Mie îmi place muzica de club, îmi plac DJ-ii foarte tare, dar asta mi se pare o farmacie pe care nu am cum să o învăț niciodată. Ai merge la fiecare concert al lui? Eu? Da. Dacă mixează în bustul gol să-i se vadă tatuajele. S-a întâmplat vreodată să te îmbeți atât de tare încât să nu-ți aduci aminte ce ai făcut? Din bere nu, din alte băuturi, din șampanie, nu spun nici asta beau. M-am îmbătat groaznic, dar mi-aduc aminte fiecare lucru pe care l-am făcut și fiecare secundă în care am fost penibil. Niciun hangover, să te trezești în altă parte, băi, ia uite cu ce sunt îmbrăcat, unde am ajuns? Nu, asta sunt de la altceva. E foarte amuzant pentru că eu nu sunt o consumatoare de alcool, dar mi s-a întâmplat uneori, bineînțeles, să beau, să zicem, o gură de bere. Și atunci trebuie să fie o bere bună. Da? Altfel nu mă ating de ea, da. Ți s-a întâmplat vreodată să ai un hangover din acela, să te trezești în altă parte, să treci așa printr-o beție cruntă? Mă, ca oricărui om de pe lumea asta, da, mi s-a întâmplat și mie, într-adevăr, da. Mi s-a cineva? Da, nu. I-am întrebat pe toți. Nu, niciodată, nu, da. Nici eu, mi s-a părut, am visat într-o noapte că am avut și am zis că nu o să mai am de atunci. Wow, am avut o studenție tumultuoasă. Și de multe ori m-am trezit în multe alte locuri. Știu că odată m-am trezit la Sinaia, așa că și eram student la Cluj. Asta a fost cea mai cruntă experiență? Nu cruntă, că au fost, da? Vreau să confirm, el nu a băut niciodată în viața lui. A zis și el. Că și el a trăit în covorul. Dar tu te-ai îmbrăcat frumos. Nu, dar noi o facem așa special doar pentru impresie. Da. Noi de fapt n-am băut niciodată nimic, în afară de apă. Singurul nostru merit a fost că ne-am însurat cu cine a trebuit, atâta tot. Bună seara, ce faci? Bună seara, bună seara. Uite, mă uitam după prieteni, după colegi, pentru că sunt foarte mulți oameni cunoscuți aici și mă bucur să-i revăd. Singură? Cu colegii mei, cu prietenii. Toată lumea aici. O ieșeală așa cu fetele. Păi da, cum, nu? Așa e frumos, seara cu fetele. Locația aleasă pentru eveniment a fost una inedită, Biblioteca Națională. Au fost sute de invitați, celebrități, jurnaliști și reprezentanți ai comunităților online. Toți s-au putut bucura de 5 camere interactive, amenajate special pentru a reprezenta fiecare element important din istoria brandului de bere. Printre VIP-uri s-au numărat și veverițele de la Happy Hour, care au început deja să aibă succes cu piesa Belele. În mai puțin de 48 de ore dispunem pe canalul Mango Records pe YouTube de 105.000 de vizualizări, ceea ce este fabulos și minunat. 105.000 mai puțin de 48 de ore. Pentru piesă. Sincer, eu cred că mă așteptam să reacționeze lumea atât de bine, pentru că a durat un pic cam mult să scoatem piesa asta și mai ales că l-am avut alături pe Cătălin Măruță și alături de el au fost și băieții de la Accent și a făcut cea mai bună promovare care putea fi vreodată pe piața muzicală și iubim mult și au făcut oamenii să aștepte foarte mult această piesă și să fie exact acolo în momentul în care se lansează.